Mănânc o căsuță. Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne revedem! Eu sunt Abi și ca de fiecare dată vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Cei care aveți minim 40 de ani, este imposibil să nu vă fi dus la o aniversare, la o întâlnire de revelion, fără un platou cu salată de beof. Nu era preparatul meu preferat atunci, însă anii au trecut și l-am îndrăgit din ce în ce mai mult. Știu că mai sunt mofturoși care fac mutre, dar acum ceva vreme am văzut un clip video cu un copil care zicea că salata beof este felul lui preferat de mâncare. Nu am cum să-l găsesc pe acel copil, dar am întâlnit alți copii care s-ar bucura mult să guste niște salată beof. Astăzi pornim la treabă, iar platoul de salată beof și alte bunătăți vor merge la ei. Pentru această rețetă am folosit 1 kg de cartofi, 2 morcovi, o jumătate de țelină, 200 g mazăre, un borcan de 800 de g de castraveți murați, un borcan de 800 de g gogoșari murați. Pentru maioneză am folosit 100 ml lapte vegetal, se poate și de vacă, 200 ml ulei, o linguriță muștar, sucul de la o jumătate de lămâie, sare și piper după gust. Iar pentru ornat, murături, mazăre, verdeață, ou fiert, măsline și orice altceva aveți la îndemână. Într-o oală punem cartofii pe care i-am spălat înainte, punem apă rece peste ei și îi punem la fiert. Din momentul în care încep să fiarbă, îi lăsăm pe foc aproximativ 25 de minute. Facem proba cu un cuțit. Înfigem un cuțit și dacă intră ușor, atunci sunt fierți. Curățăm morcovii și țelina de coajă. Le mai spălăm și pe acestea încă o dată, după care le punem la fiert în altă oală. Lăsăm și morcovul la fiert împreună cu țelina pentru aproximativ 30-35 de minute. În altă oală mai mică punem la fiert și mazărea. Întâi punem apa și în momentul în care clocotește adăugăm mazărea. Punem și mazărea congelată la fiert în apă clocotită. Mazărea fierbe în aproximativ 6-8 minute. Ca să-și păstreze culoarea frumoasă verde, mazărea o trec prin jet de apă rece ca să-i oprim fierberea și să-și păstreze culoarea. Lăsăm mazărea deoparte, tot însită, la scurs. Între timp ne apucăm să tăiem murăturile. Mie îmi place să le tai cât mai mici, să văd ce-mi iese. Voi le tăiați așa cum vă plac și așa cum puteți. Aici nu are nicio importanță, numai că noi așa ne-am obișnuit. Punem murăturile tăiate într-o sită. Murăturile acestea sunt făcute de mine în toamna aceasta și uite cât de frumos s-au păstrat și cred că nu le-am filmat. Așa-i? Urmează la anul sau la celălalt an. Sunt atât de bune. Mamă, goale le mănânci. Uite, îmi place că s-au păstrat castraveții fragezi. Sunt făcuți după o rețetă secretă. O să o aflați și pe asta. În toamna asta am făcut multe și am filmat puține. Asta e, trebuie să facem și pentru casă. Stoarcem castraveții foarte bine și îi punem într-un bol. Asta e partea care mie nu-mi place. Să stau să storc la murături. Dar este un pas necesar. Altfel, va ieși salata foarte apoasă și cu un aspect nu prea plăcut. Perfect! Cartofii sunt gata, așa că îi scoatem cu grijă pe o farfurie și îi lăsăm la răcit complet. Da, complet! Continuăm cu gogoșarul pe care îl tăiem și pe acesta cât mai mărunt. Ce crocant e! La fel, este pus de mine în toamna asta. O să vină rețeta și la gogoșar. La anul, sper. Dacă noi fi tot așa cu prea multe de făcut, să nu pot să filmez. Dar găsim noi timp
Așa-i? Trebuie să promitem, că altfel nu ne ținem de promisiune. Este foarte, foarte bun, crocant și un pic picant. Am pus boabe de muștar multe. E foarte bun. Între timp s-au fiert și morcovii și țelina. Le scoatem la fel pe o farfurie și le lăsăm la răcit complet. Am oprit câteva bucățele de ardei pentru ornat. La fel și castravete. Toarcem și ardeiul și îl punem într-un bol. Continuăm să tăiem morcovul, din care păstrăm câteva feliuțe la fel pentru ornat. La fel îl tăiem în bucățele cât mai mici. Așa îmi place mie. Urmează țelina, pe care o tăiem și pe aceasta, așa cum am tăiat morcovul. În bucățele cât mai mici. Am terminat și cu țelina, trecem la cartofi, pe care mai întâi îi curățăm de coajă. Și ultimul pas, tăiem și cartofii în bucăți mai mari, puțin mai mari, nu chiar așa mărunți. Îi punem în bolul în care vom amesteca salata. Am terminat și cartofii, trecem la maioneză. În cana unui mixer vertical punem laptele și uleiul. Pornim mixerul și mixăm până se înglobează perfect uleiul, fără să ridicăm mixerul. Când începe să se îngroașe, ridicăm puțin câte puțin mixerul ca să pătrundă și uleiul care încă nu s-a amestecat. La final, aceasta este consistența. Dacă nu aveți mixer vertical la îndemână, puteți face maioneză clasică, cu gălbenuși de ou, crud și fiert. Adăugăm muștarul, sucul de lămâie, sare, piper și amestecăm. Amestecăm cu spatula și vreau să vedeți consistența finală. Nu ne rămâne decât să adăugăm toate legumele tăiate, punem maioneza, amestecăm și gata. Așadar, castraveții, gogoșarul, țelina, morcovul și jumătate din mazăre. Mie îmi place să opresc și pentru ornat. Adăugăm și maioneza, iar cu grijă amestecăm cu lingura. Mai condimentăm cu sare și piper. Asta este după gust, după gustul fiecăruia. Și amestecăm cu grijă. Și ornăm după plăcere și imaginație. Eu am ales aici un platou pe care l-am primit recent și care îmi place foarte, foarte mult. N-am folosit tot ce am oprit pentru decor, însă se poate mânca foarte bine și decorul. Este internetul plin de idei, așa că voi decorați cum vă place. Eu am decorat în mare grabă pentru că sunt foarte, foarte grăbită. Haideți să vedem ce a ieșit. Mănânc o căsuță. Este minunată. Așa cum știm noi că are salata Beof gustul. Minunat! Nu a fost complicat, însă sigur vă trebuie puțină răbdare și dexteritate. Merită să investiți ceva timp într-un fel de mâncare care nu va fi uitat, nu-i așa? Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, sper că nu v-ați luat like-ul înapoi, noi vă mulțumim! Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. De asemenea, vă mulțumim foarte mult pentru comentariile voastre și pentru susținere. Până data viitoare, nu uitați, salata Beof are alt gust atunci când o pregătești cu plăcere. Ne vedem la următoarea rețetă. La revedere!